Bună dimineața și bine ați revenit pe acest canal. Numele meu este Marius și astăzi iar cocoșat, iar am o grămadă de muncă, iar mi-au dat o grămadă de pachete. Dar nu e problemă, muncim cu drag și spor. Miercuri am să mă duc să-mi iau un gimbal de la stabilizator pentru telefon, habar n-am ce iau, ca să pot să filmez show mai bine pentru vlogurile următoare. Și ce să vă spun, eu sper ca acest canal să crească și să fiu urmărit de mai multe persoane. Am văzut că deja s-au adunat aproape 500 de abonați și cum v-am spus, am scris într-o descriere la un videoclip că la 1000 de abonați o să trimit 100 de lei pe Revolut. Dacă vreți, lăsați-mi în comentarii și eu după aia o să aleg un câștigător. Și cum vă spuneam, mă gândeam să vă povestesc o întâmplare pe care am avut-o mai de mult în Anglia, când m-am dus eu să lucrez la restaurant chinezesc. Eu acolo făceam bufetul. Nu îmi plăcea ce făceam, dar eram nevoit să o fac pentru că după ce am terminat liceul am plecat direct în Anglia la șmecherii ăștia de pe OLX. Acum, nu mai știu, 6 ani, 7 ani de zile, când era pe OLX, angajez la restaurant chinezesc în Anglia, nu se plătește cazare, nu se plătește mâncare, nu se plătește nimic. Și am ajuns în Anglia și am plătit o grămadă. Dar asta o să vă spun puțin mai târziu, pentru că am impresia că e poliția mai în față și na, îți ia permisul pentru telefon. Ne auzim puțin mai târziu, o zi bună să aveți. Da, alarmă falsă. Am crezut că e poliția, am văzut pe cineva de pe banda opusă, că o dat flash, dar se pare că nu era poliția, că tot timpul mai stau aici pe dreapta cu telecamera aia să-ți face poză la numărul de matriculare. Eu o să-mi bat picioarele. Prietena mea îmi zice că-s prinzătorul de amenzi, pentru că, cum să vă spun, am luat 2 amenzi în aceeași lună, 153 de euro. Am impresia că iar poliția mai în față, că mi-a dat cineva blitz. Ne auzim. Și am revenit. Cred că am scăpat de poliție. Acum azi la periferie am ieșit pe autostradă. Mai am și vreo, nu știu, 15 km, cam așa, până ajung pe tură. Așa. Și de ce am plecat eu din Anglia și n-am mai stat în Anglia? Păi problema a fost că nu-mi plăcea jobul pe care îl făceam. Stăteam într-o casă cu mai mulți români. Era bucătarul șef care stătea la etaj. Ăla era chinez. Oricum, eu m-am dus în Anglia mai mult din nevoie, că nu puteam să stau în țară, că nu prea aveam ce să fac în țară, banii nu erau așa wow. Cu toate că aș fi putut să lucrez, pentru că în momentul ăla încă stăteam cu maică mea, cu taică, cu sora mea. Dar am stat o perioadă de vreo 7-8 luni acolo, făceam bufetul și nu mai puteam să stau, pentru că mă ardeam la mâini, îmi dădeam cu apă fierbinte pe mâini, că se întâmpla lucrul ăsta. Și aveam niște pășici, dar nu pășici, nu știu cum să vă explic, niște saci de aia cu apă pe degete. Dar așa atunci când te friși cu ulei încins sau cu ce mai faci tu. Așa. Și
dată fusesem în țară vreo 2 săptămâni ca să mă recreez. Oricum acolo, la început, primele 2 săptămâni munceai pe degeaba. Prima săptămână trebuia să plătești comisionul lui Flocea ăla care te-a adus în Anglia să muncești. Trebuia să-i plătești comision o săptămână din muncă. Asta însemna vreo 240 de lire, dacă nu mă înșel. Și după aia trebuia să plătești garanția la casă, că tu stai acolo și muncești. Nu plăteai chiria, dar trebuia să plătești garanția care ți-o dădea înapoi când plecai de la treabă. Așa. Și în drum spre Anglia, când am fost în perioada aia, băi, era cel mai obositor drum pe care l-am avut. Pentru că am făcut în 3 zile, eu în 3 zile am ajuns în Ungaria. Problema a fost la ăștia cu care am fost în Anglia, cu microbuzul, cu ce puii mei am fost, care era organizat tot de agentul ăsta la care trebuia să-i dai 240 de liri. I-au prins pe ăștia la vamă, i-au prins cu țigări, cu alcool, cu de toate. I-au prins și am dormit în Ungaria, am stat vreo 2 zile în Ungaria. Și am zis, gata, mă duc acasă și caut iar un anunț pe OLX. Și din a doua oară am reușit să ajung și eu în Anglia la muncă. Oricum, le dăduse o amendă faină, rău de tot la ăștia. Cred că toți toate 3 microbuzile, că erau 3 microbuzi care mergeau înspre Anglia, luaseră undeva la 12-13.000 de euro, 12-13.000 de euro amendă. Ce să vă spun, a fost o experiență pe care nu o să o uit. Nu îmi doresc să mi se mai întâmple lucrul ăsta. Acum am mașină, la momentul respectiv nu aveam mașină și nu puteam să mă duc eu cu mașina în Anglia. Dar în momentul de față am mașină, dacă am nevoie să merg din punctul A în punctul B, am cu ce să merg. N-am nicio problemă. Și rămâne să ne auzim puțin mai târziu când ajung și eu pe tură și mai povestim în continuare. Să aveți o zi frumoasă. Și am revenit, mai am și eu puțin și ajung și eu pe tură. Și cam asta a fost povestea cu Anglia, de ce am plecat din Anglia. Ăsta a fost singurul motiv. Am vrut să schimb locul de muncă pentru că nu mai plăcea. Nu mai plăcea ce făceam și voiam și ceva nou. De asta am ajuns să lucrez în curierat în momentul de față. M-aș întoarce în Anglia, dar nu prea curând. Momentan aici vreau să-mi întemeiez o familie, aici vreau să-mi fac un viitor. M-aș duce în Anglia doar în vizită pentru că o am pe mama și pe sora mea acolo. În rest n-am pe nimeni în Anglia. Ce să vă spun, ăsta a fost vlogul din ziua de astăzi. Dacă v-a plăcut, puteți să mă ajutați și mine cu un subscribe, cu un like dacă vă place și ne revedem în alte vloguri. Să aveți o zi frumoasă în continuare și vă urez toate cele bune. Sănătate și numai bine la toți.